Universitatea Maritimă din Constanța organizează seminarii practice utile specialiștilor în securitate la incendiu din România și din străinătate. Seminariile sunt flexibile, structura acestora putând fi modificată în funcție de cerința beneficiarilor. Poligonul PSI, aflat în cadrul bazei nautice a Universității Maritime din Constanța, pe malul lacului Sudgöl, beneficiază de dotări la cele mai înalte standarde, cum ar fi tăvi inteligente pentru lucruri practic cu stingătoarele de incendiu, stingătoare de incendiu portabile de toate tipurile și dimensiunile, echipamente de protecție moderne, aparate de respirat cu aer comprimat și, de asemenea, un poligon de specialitate care răspunde celor mai înalte cerințe de pregătire și care simulează în mod realist situațiile ce pot fi întâlnite în incendiile reale. Baza nautică beneficiază de asemenea de spații de cazare care pot fi puse la dispoziția cursanților contra cost. Ne găsim în poligonul pentru antrenament care aparține Universității Maritime din Constanța, pe care noi îl denumim Firefighting Polygon. Ăsta este și motivul pentru care am încercat să găsim un poligon care să răspundă tuturor necesităților și tuturor cerințelor de pe piața internațională. Poligonul în care ne găsim la momentul de față este un poligon achiziționat în anul 2011 de la MSA. Ea este o firmă germană care face un asemenea poligon pentru un antrenament și îl livrează la cei care și-l permit. Din fericire pentru noi, noi l-am permis. E vorba de o achiziție destul de costisitoare și noi l-am făcut în parteneriat cu statul norvegian. Poligonul are o configurație variabilă, care această configurație variabilă permite să modificăm de fiecare dată traseul pe care cel care este instruit trebuie să-l urmeze. În spatele nostru aici sunt monitoare pe care sunt vizualizate traseele cele mai periculoase și de asemenea sunt senzori care identifică momentul în care fiecare dintre cursanți se găsește într-un anumit punct de pe traseu. Noi ne adresăm nu numai studenților noștri, ci ne adresăm tuturor celor care ar putea fi interesați să facă o asemenea pregătire. Acest poligon este unic în zona asta din sud-estul Europei. Noi suntem foarte flexibili în a oferi acest poligon pentru un antrenament și colegilor noștri de la alte facultăți, de la alte universități, de la alte domenii. Universitatea are în această locație un cămin care are de asemenea o zonă de pregătire cu săli de curs, săli de seminar. Căminul este dotat la standarde de ultimă generație și eu personal cred că putem să găsim soluții pentru ca acest beneficiu pe care noi îl avem să se răsfrângă asupra tuturor. Bine ați venit la primul seminar organizat aici la Universitatea Maritimă din Constanța. Vom discuta la acest seminar despre folosirea stingătoarelor și despre cum anume intervenim în situații de urgență pentru a ne salva pe noi, dar și pe colegii noștri sau celelalte persoane care au nevoie de acest lucru. După cum v-am spus, vom împărți activitatea în două părți principale. La început, vom învăța pentru stingătoarele de incendiu. Vom învăța cum să le folosim noi, dar de asemenea cum să învățăm pe alții să folosească stingătoarele. Este important acest lucru. În partea a doua vom învăța cum anume se folosesc aparatele de respirat pe care le aveți în fața dumneavoastră, cum ne echipăm corect cu echipamentul de protecție și vom intra în poligonul pe care îl aveți dumneavoastră în stânga aici. Aș vrea să ne împărțim în trei echipe. Întotdeauna în orice incendiu sau în majoritatea incendiilor, ceea ce arde este gazul. Nu este lichidul, nu este solidul. Cum îi luăm noi oxigenul focului, incendiului? Hai să presupunem că bate vântul de aici. Da? Unde ne poziționăm noi ca să stingem focul? Cu stingătorul. Să ne uităm cu toții la etichetă. Deci nu trebuie să folosim orice stingător pentru orice incendiu. Da? Spuma mecanică, la fel ABCD.
Să verificăm dacă presiunea în manometru este în zona verde. Așa, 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 mișcă-te în jurul lui, mișcă-te în jurul lui. Picioarele trebuie să fie cât mai depărtate. Și trebuie să ne mișcăm bine în jurul focarului. Este de preferat în momentul în care te echipezi cu aparatul de respirat să fii ajutat de cineva. Pentru că e posibil să uiți să deschizi un robinet, este posibil să nu te echipezi corespunzător, iar acest lucru poate să-ți dăuneze lucrului practic în poligon. Ce condiții ne întâmpină într-un incendiu? Ce putem noi să întâlnim într-un incendiu? Gândiți-vă la worst case scenariu. Cel mai rău lucru care se poate întâmpla. Ce fel de incendiu este atât de grav încât să vă surprindă? Ce conține el? Ce condiții de mediu avem într-un incendiu? Ia să vedem. Întuneric. Foarte bine. Întuneric. Spații înguste. Fum, foarte bine. Altcineva? Ce înseamnă gaze? Gaze inflamabile. Gaze toxice, da? Altceva? Lipsa ventilării, Da, nu avem ventilație. temperatură mare. Temperatură, foarte bine. Altceva? Zgomote. Zgomote. Ce înseamnă zgomote? Panică. Deci ceva ce te sperie. Și în momentul în care ești în panică, ce faci? Nu mai știi ce să mai faci. Corect. Deci nu știi ce să faci. În momentul în care ești într-o situație de tipul ăsta, cum reacționează majoritatea oamenilor? Panichează, urlă și Intri în panică. Ce înseamnă să intri în panică? O persoană care a intrat în panică, cum reacționează ea? Nu mai are reacție. nu mai acțiuni radicale. Gândește logic? Nu. Deci primul lucru pe care trebuie să-l facem în momentul în care suntem într-o situație de asta, trebuie să fim calmi. Da? Asta este foarte important. Deci, în primul rând, trebuie să fim calmi. Oamenii în situații limită găsesc resurse inepuizabile, extraordinare. Deci, în niciun caz. Extraordinar. Foarte bine. Deci avem și adrenalină. Toate acestea putem să le creăm în poligonul de acolo. Cum? Gaze inflamabile toxice, pentru că trebuie să fie safe, nu vor fi toxice, dar vor fi gaze, va fi fum care ne va bloca vizibilitatea. Nu vom vedea nimic sau vom vedea foarte puțin. După cum știți și după cum vedeți, v-am așezat în echipe. De ce v-am așezat în echipe? Ca să vă ajutați unul pe altul, că de obicei, într-un incendiu, nu o să fii singur. Da? Trebuie să învățăm să lucrăm în echipă, dar în aceste situații. Bun. Avem întuneric, o să avem creat în poligon. Avem spații înguste, sunt create în poligon. Fum, gaze toxice, ventilația am stabilit, temperaturi ridicate la fel, avem în poligon. Panică sper să nu existe, dar dacă există ne descurcăm. Vom vedea dacă suntem calmi. Acum, despre poligon. El este așezat după cum vedeți, în două containere în dreapta dumneavoastră, unul peste celălalt. Practic, drumul va fi ceva de tipul ăsta. Urcăm pe o scară, ajungem aici și urcăm sus. Ieșirea va fi pe partea cealaltă, pe scara care vine oblic pe poligon. Activitatea în poligon este foarte sigură, nu aveți nicio problemă de ce să vă faceți griji. Există o cameră de termoviziune, sunteți verificați și răzverificați înainte să intrați, în timp ce sunteți acolo. Vom fi cu ochii pe dumneavoastră prin camere de luat vederi și în momentul în care ieșiți, la fel, aveți totul în siguranță. Sunteți gata pentru intrare în poligon? Da. Bun. În momentul în care aveți o problemă și aveți nevoie de asistență, nu puteți înainta sau nu puteți să vă întoarceți, trebuie apăsat odată. El va da sunete foarte puternice care ghidează pe salvator la dumneavoastră. Gata. Puteți intra. Echipa numărul 2 va intra în momentul în care termină echipa numărul 3. Pe camera de termoviziune se observă
colegii din echipa numărul 3 cum evoluează în labirintul din poligon. Avem și sunete și tot ceea ce trebuie pentru a adăuga un pic de realism situației. După cum vedeți, înaintarea este mai greoaie acum. A fost obositor, super interesant. Am avut ocazia să-mi demonstrez cum reacționez în situații extreme și oarecum să mă pregătesc, sper, pentru situații cu care poate nu mă voi întâlni, dar merită să am pregătirea necesară. Tuturor care sunt interesați și vor să învețe ceva, e o chestie practică în viață. O experiență foarte frumoasă și de asemenea foarte utilă. Am învățat că depindem de niște cursuri unde trebuie să învățăm toate astea pe care nu le știm de acasă. Lucrul în echipă este foarte important, mai ales la parcurgerea traseului, labirintului, deoarece ai nevoie de un coechipier care să te ajute în momentele dificile. În primul rând, pentru mine a fost foarte util să învăț cum se manevrează un stingător, pentru că de nenumărate ori le-am privit și m-am întrebat dacă aș avea nevoie să le folosesc, nu cred că m-aș fi descurcat. Acum mă simt pregătită și cred că a fost foarte util în acest sens. Din punctul meu de vedere, cursul acesta ar trebui să-l facă o foarte mare parte din populație. Cui l-ați recomanda? Tuturor specialiștilor care se pregătesc pentru prevenirea situațiilor de urgență, a incendiilor în mod special. În acest seminar, pe lângă multe lucruri învățate, mie cel mai important mi se pare faptul că te învață să fii calm în unele situații critice, să lucrezi în echipă și să încerci să găsești soluția pentru a putea ieși dintr-o situație grea. Faceți acest curs! Având în vedere că se pune mult accentul pe lucrul în echipă, seminarul poate constitui o activitate de team building în care angajatul dumneavoastră nu numai că exersează lucrul în echipă, dar învață de asemenea cum să folosească corect stingătorul sau cum să acționeze în situații de urgență. Dacă te-ai săturat de teorie și vrei să faci ceva cu adevărat practic, acum îți oferim ocazia să fii mai bine pregătit pentru un eventual incendiu. Vei avea parte de multă adrenalină, de lucru în echipă, vei învăța să fii calm în situații de urgență și să acționezi ca un profesionist. Pentru înscrieri și informații suplimentare cu privire la ofertă, vă rugăm să ne contactați.